În fiecare an, la data de 20 noiembrie, Biserica Ortodoxă prăznuiește pe Sfântul Grigorie de Capolitul, cel care de tânăr s-a lepădat de lume, nevoindu-se întru cele duhovnicești. Și în acest an, la Mănăstirea Bistrița din județul Vâlcea, moaștele Sfântului Grigorie de Capolitul au fost scoase spre închinare la toți credincioșii și pelerinii creștini. Pentru câteva clipe ne vom împărtăși și noi pentru câteva momente din bucuria duhovnicească a acestui moment la care a participat și ierarhul nostru. La data de 20 noiembrie, Biserica Ortodoxă Română îl sărbătorește cu multă cinstire pe Sfântul Grigorie de Capolitul, născut la Irinopolis, oraș în Decapoleia Isauriei, Asiei Mici, către anii 780-790, într-o familie înstărită. Cinstitele moaște ale Sfântului Grigorie de Capolitul au fost scoase spre închinare încă din seara zilei de 19 noiembrie la Mănăstirea Bistrița din județul Vâlcea. Anul acesta, Părintele Episcop Nicodim a fost invitat de către Preasfințitul Gerasim să participe la oficierea Sfintei Liturghii în ziua prăznuirii Sfântului, alături de un numeros sobor de ierarhi din cadrul Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române. Râvnitor întru Hristos încă de mic, Sfântul Grigorie hotărăște să se lepede de lume încă de tânăr, retrăgându-se în munți. Astfel, el se va refugia la un unchi al său după mamă, pe nume Simeon, egumen la o mănăstire din jurul Decapolei, unde va rămâne timp de 14 ani, nevoindu-se întru cele duhovnicești prin practicarea virtuților. Moaștele Sfântului au stat la mănăstirea din Constantinopol mult timp după moartea sa, probabil până în anul 1453, când capitala va cădea sub turci. De aici, ele au fost luate de un demnitar, iar de la acesta, în 1497, banul Barbu Craiovescu le-a cumpărat cu mare preț și l-a așezat în Mănăstirea Bistrița, ctitoria sa, unde se află și astăzi. În mod deosebit, Sfântul Grigorie de Capolitul s-a învrednicit cu venerația credincioșilor din țara noastră, iar credincioșii din Oltenia îl cinstesc ca pe unul dintre ocrotitorii acestei regiuni. Pentru Preasfințitul Părintele nostru Gerasim, Episcopul Râmnicului, pentru Preasfințitul Părintele nostru Calinic, Episcopul Argeșului și Moscelului, pentru Preasfințitul Părintele nostru Nicodim, Episcopul Strehai și Severinului, pentru Preasfințitul Părintele nostru Silon, Episcopul Românilor Ortodoși din Ungaria, pentru Preasfințitul Părintele nostru Gurie Gorșalul, Episcop Vicar al Arhiepiscopiei Craiovei și pentru toți frații noștri, Pentru Hristos. Înalt Preasfințitul Părinte Teodosie, arhiepiscopul Tomisului, a bucurat sufletele credincioșilor prezenți la sărbătoarea Sfântului Grigorie de Capolitul de la Mănăstirea Vâlceană Bistrița cu alese cuvinte de folos duhovnicesc. Și împăratul Leon Armeanul punea prigoană pe creștinii care cinsteau icoanele. De aceea Sfântul a călătorit mult, a mers în Tesalonic, a mers în Constantinopol, a mers la Roma și pretutindeni a propovăduit cinstirea icoanelor. Și pe unde mergea, oamenii bolnavi
veneau la el și el se ruga și se vindeca. Este cu neputință a istorisi în câteva cuvinte mulțimea minunilor pe care le-a săvârșit Sfântul Grigorie în această călătorie, ca un pelerin în locurile creștinești, ca să aducă curaj și îmbărbătare acelor creștini care cinsteau icoanele. Și-a suferit bătăi, și-a suferit prigoană, și între timp unchiul său Simeon a fost arestat, a fost dus în temniță pentru cinstirea Sfintelor icoane. Și așa a petrecut mai multă vreme Sfântul Simeon, pretutindeni Sfântul Grigorie propovăduind pe unde a mers. Și astfel și ispitele i s-au înmulțit. Era muncit de ispita desfrâului. El se lupta, dar Satana a adus cu multă putere această ispită asupra sa. Și atunci el s-a luptat din răzputere. Și după ce s-a luptat multă vreme cu această ispită, mama sa care murise, i s-a arătat în vis și îl mângâia și îi spunea: ia aminte, fiule, unde-ți este durerea pe care o suferi acum? Și el a arătat pieptul său cu degetul, că de acolo îl muncea ispita. Și atunci mama sa a pus mâna pe pieptul său și a scos o bucățică de carne putredă și i-a spus: de acum ai scăpat de această ispită. Și s-a trezit și a mulțumit lui Dumnezeu și a înțeles că sub chipul mamei sale fusese Maica Domnului care l-a izbăvit de această ispită. Și mai ales cele mai grele chinuri pe care le aveau oamenii, cuprinși de duhuri necurate, aceste chinuri se izbăveau când Sfântul Grigorie se ruga pentru cei chinuiți de demoni. Și dacă te voi mai chema în ajutor, să fii în ajutorul meu. Și la sfârșit, când era bătrân, Dumnezeu i-a dat o suferință. Era cuprins de boala epilepsiei, pentru că scosese atâția demoni. Și acum demonii îl cuprinseseră pe el și îl chinuiau, dar sufletul nu puteau să îl răpească. Și stătea Sfântul întins pe pat și s-a rugat lui Dumnezeu și a zis: Doamne, ia-mi această suferință și dă mai bine boala hidropicei, acea boală prin care trupul se umfla și nu mai putea de suferință și se sufoca. Și Dumnezeu i-a ascultat rugăciunea și i-a dat boala hidropicei și era umflat, dar se ruga necontenit. Nimeni nu putea să ia rugăciunea. Și a venit și unchiul său și l-a vizitat și i-a spus: roagă-te pentru mine, părinte. Și s-a rugat și părintele Simeon, iar cu 12 zile înainte de a se sfârși, a spus celor ce erau în jurul său: duceți-mă acum, căci iată vremea plecării mele s-a apropiat. Duceți-mă la biserică și acolo să mă rog și să pot să ajut pe cei ce sunt în suferință. Și s-a rugat 12 zile și s-a rugat pentru toți cei ce erau în suferință și a mulțumit lui Dumnezeu pentru toate câte i le-a dat, pentru bătăile pe care le-a suferit și de la diavol și de la oameni, pentru că Dumnezeu a făcut minune, că cei care cinsteau icoanele au putut să se închine acum. Necinstitorii de icoane au fost rușinați și toți cei cuprinși de duhuri necurate au fost izbăviți.
și se ruga lui Dumnezeu și zicea: Doamne, ascultă-i pe toți cei oropsiți, pe cei slabi în credință întărește-i, pe cei bolnavi vindecă-i, pe cei rătăciți întoarce-i, întărește-i pe cei neputincioși, apără-i pe cei orfani, pe cei credincioși păzește-i lumina credinței. Și așa rugându-se, în timp ce se ruga înainte de sfârșitul său, a venit un om cuprins de duh necurat și s-a tămăduit și îndată mulțumea Sfântului și lui Dumnezeu. Și apoi, după ce și-a dat sufletul înaintea lui Dumnezeu, trupul său a fost îngropat. Dar toți cei care auziseră de Sfântul Grigorie veneau acum la mormântul lui și venind un om care era fioros și cuprindea pe toți cu spaima pe care o făcea, căci era cuprins de duhuri necurate, și rugându-se la mormântul Sfântului, Sfântul și din mormânt l-a vindecat. Și venind și alți bolnavi de cancer s-au vindecat. Și văzând monahii din mănăstirea în care a fost îngropat Sfântul Grigorie aceste minuni, au zis: de ce să ținem lumina ascunsă? De ce să ținem acest odor scump sub pământ? Să scoatem așadar trupul lui, ca cei ce vin aici să se vindece. Și i-au dezgropat, i-au desfăcut mormântul și i-au scos trupul. Și când i-au scos trupul, erau mai mulți bolnavi deasupra mormântului său și toți s-au vindecat și se minunau de puterea ce ieșea din trupul Sfântului și toți mulțumeam lui Dumnezeu pentru darurile pe care le-a revărsat asupra Sfântului Grigorie. Mănăstirea Bistrița din județul Vâlcea a fost ctitorită de către boierii craiovești înainte de anul 1490. 7 ani mai târziu, Marele Ban, Barbu Craiovescu, a adus de la Constantinopol moaștele Sfântului Grigorie de Capolitul și le-a așezat în acest sfânt lăcaș, unde se află și astăzi. Aici este locul unde însuși ctitorul mănăstirii s-a călugărit, luând numele de Pahomie.